următorul centru, următoarea figură geometrică este rombul. Acesta din mijlocul pieptului, el este centrul identității și asociat cu direcția în viață, cu iubirea și acceptarea de sine. Dacă ai acest centru colorat, ai o cale fixă prin care cumva mergi în viață. E ca și cum ești un far călăuzitor și toți ceilalți cumva îți văd, practic, direcția și cumva inspiri. Întotdeauna când avem un centru al direcției definit, pentru cei care au centru nedefinit, reprezinți fără să vrei o inspirație, da? Nu neapărat că e bine, e mai puțin bine, nu judecăm așa, ci pur și simplu vă spun cum se simte. E o chestie pe care... Deci centrii ăștia, imaginați-vă că fiind centri energetici, ei se simt în câmp. Adică dacă eu interacționez cu câmpul electromagnetic al altcuiva și eu am centru deschis, aici în piept, și persoana din fața mea are centrul acela colorat, în momentul în care noi ne conectăm ca și câmpuri electromagnetice sau aure, cum se mai spune, și începem să vorbim, pe mine persoana respectivă mă va inspira într-un fel prin direcția sa sau mă va inspira prin iubirea sa de sine, pentru că cine are centrul acesta colorat simte iubirea de sine mai ușor. Se conectează practic mai ușor cu ideea asta de faptului că că eu merit să fiu iubită, da? Merit să fiu iubită. Merit să mi se întâmple lucruri frumoase. Când am centru alb, sunt un pic, poate mai... mi-e mai greu uneori să-mi amintesc că merit. Mi-e mai greu uneori să-mi amintesc că merit să fiu iubită exact așa cum sunt. Și am nevoie mai degrabă de o confirmare de la partener, da? De asemenea, când e centrul acesta alb, amplific foarte mult poveștile celor cu care eu rezonez și interacționez și ei cumva mă inspiră pe mine, pe calea mea. Eu aleg, practic, din toate poveștile, din toate direcțiile celor din jurul meu, acea direcție care pe mine mă inspiră. Da? Și o preiau și o amplific, dar în felul meu. În relații, e foarte adesea posibil să ne simțim cumva pierduți dacă uităm de noi. Dacă avem centru alb, e ca și cum uneori uităm de noi, da? Și uităm de direcția noastră și practic putem, cum am spune, prelua direcția partenerului. Dacă la ajna îi preluăm gândurile și începem să gândim ca el, aici mai degrabă îi preluăm direcția, ce vrea el să facă, parcă vreau și eu, parcă îmi place și mie asta, parcă, da? Și de-aia e important să verifici constant ce ți aduce ție cu adevărat plăcere dacă ai centrul acesta deschis. Și când partenerul are ceva de spus sau nu e neapărat pe aceeași lungime de undă, să te reasiguri că e ok să fie așa, că nu trebuie să fiți copy-paste, adică nu dacă lui îi place ceva să-ți placă și ție ceva, da? Pentru că aici e cea mai mare posibilitate de a te pierde cumva în hobby-uri și în tot ce înseamnă direcția, da? Pe care o urmează partenerul tău, dacă ai centrul acesta alb. Sau invers, dacă tu l-ai colorat și partenerul îl are alb, e ca și cum el se pierde în tine, e ca și cum uneori ai senzația că te copiază în anumite lucruri și zici, dragul meu, dar alege să faci ceva ce-ți place, întreabă-te ce-ți place ție să faci. Sau